Spitalul Clinic Județean de Urgență va deveni una dintre cele mai moderne unități sanitare din România. Lucrările de reabilitare sunt în plină desfășurare, iar după modernizare, spitalul se va ridica la cele mai înalte standarde europene. Investiția este realizată de Consiliul Județean și ajunge la aproape 25 de milioane de lei. Prima etapă a lucrărilor vizează consolidarea, reorganizarea secțiilor, renovarea interioară și refacerea instalațiilor pentru pavilionul central și aripa A a spitalului. În prezent, cele mai importante lucrări se realizează la Spitalul Astra. Aici se vor muta secțiile de cardiologie. Modernizarea de aici se va termina la sfârșitul lunii. Pe lângă lucrările anuale de igienizare, aici, la Spitalul Astra, se modernizează totul. Vorbim despre o reabilitare completă, începând cu ușile, dar și până la geamuri, toate vor fi schimbate, chiar și obiectele sanitare. Unele dintre acestea nu au mai fost schimbate încă de acum 40 de ani. Se vor face lucrări care nu s-au realizat niciodată de când există Spitalul Clinic Județean de Urgență. Totul pentru facilitarea misiunii medicilor și pentru ca pacienții să fie tratați în cele mai bune condiții, cât mai repede. După modernizare, Spitalul Clinic Județean de Urgență Brașov va fi mult mai aerisit, astfel vom avea saloane cu cel mult 5 paturi, iar numărul de rezerve cu 1 sau 2 paturi va crește. În același timp, se vor face lucrări majore și în ceea ce privește securitatea la incendii. În acest fel, va fi amenajată o scară de evacuare exterioară. Tot procesul de mutare s-a făcut fără ca pacienții să fie afectați în vreun fel. Lucrările de reabilitare nu vor afecta nici activitatea unității medicale. Aceste lucrări de reparații sunt extrem de importante. Trebuie efectuate pentru a ridica unitatea sanitară la cele mai înalte standarde europene. Am constatat că au fost luate toate măsurile necesare pentru ca în această perioadă în care se lucrează intens să nu fie afectată activitatea spitalului, iar confortul pacienților să nu fie diminuat. A declarat președintele Comisiei de Sănătate din cadrul Consiliului Județean Brașov, Andy Cadaș. După reabilitare, mai multe secții vor fi mutate. Neurologia, cardiologia și diabetul la Astra, internele și oftalmologia la pavilionul Mârzescu. Unitatea de primiri urgențe a fost mutată în clădirea unde a funcționat ambulatoriul spitalului, mult mai modern și cu facilități de ultimă generație. Este nou, este proaspăt, zugrăvit și arată civilizat. Avem o sală de așteptare care nu aveam înainte. Avem urgența structurată pe zonele specifice, și anume zona de resuscitare, de pacienți critici, zona galbenă și zona verde. Brașovenii, de altfel, sunt mulțumiți de interesul pe care Consiliul Județean îl acordă sănătății. Normal că tot ce este nou, tot ce este modern, creează sentimentul ăsta de încredere, de bine, starea de bine. Este frumos, este curat, asistenți medici văd că sunt comportă destul de bine, sunt rapizi. Se estimează că reabilitarea se va termina la finalul anului viitor, atunci când brașovenii vor avea cu adevărat o unitate medicală performantă. Toate lucrările se realizează după normele Ministerului Sănătății.